Mulți oameni absolut cum se cade. Ar dori să fim suverani, independenți, să ne luăm noi propriile decizii, să nu ne mai uităm la Bruxelles sau Washington după linii de politică externă sau internă sau pentru politici economice. N-ar fi grozav? Păi, haideți să vedem dacă România se poate manifesta ca o țară care nu are nevoie să țină cont de altceva decât de interesele sale și doar de ale sale. Prima condiție ca să fii suveran cu totul este să fii capabil să te întreții singur. Asta nu înseamnă să produci tot ceea ce ai nevoie în țară. Cum stă România? Exportul de bunuri și servicii în 2022, adunat cu importul de bunuri și servicii în același an, reprezintă 93,15% din produsul intern brut al României. Economia noastră este complet integrată în economia internațională. Dacă o scoți din priză, se oprește cu totul. Haideți să vedem la cine suntem conectați. Principalii parteneri comerciali ai României sunt Germania, Italia, Franța, Turcia și Regatul Unit. În ceea ce privește exporturile, 74% din exporturile României merg către statele membre ale UE. Germania 23%, Italia 11% și Franța 7%. În timp ce în afara UE, 3% merg către Turcia și Regatul Unit. În ceea ce privește importurile, 74% provin din statele membre ale UE. Germania 21%, Italia 9% și Ungaria 7%. În timp ce în afara UE, 6% provin din China și 4% din Turcia. Astfel, ponderea UE în comerțul exterior al României este de 74%. În condițiile în care 3/4 din comerțul nostru se desfășoară cu țările UE, ce este rațional, să fii parte din club și să participi la luarea deciziilor sau să fii în afara lui și să încerci să negociezi după ce au hotărât ce este de făcut? O altă condiție pentru a fi suveran este să fii în stare să-ți aperi teritoriul național. România are granițe lungi de 3195 de kilometri. Țara noastră este rotundă, iar punctele în care o putem apăra eficient sunt pe râuri ca Prutul, pe litoralul mării, pe linia Dunării și în munții Carpați, care însă nu sunt o graniță. Problema nu este că nu există obstacole care să ne ajute, ci că nu putem apăra o țară atât de mare cu resursele pe care le avem. S-a văzut în primul război mondial când armata română nu a făcut față ofensivei puterilor centrale dinspre sud și dinspre Transilvania. S-a văzut în ajunul celui de-al doilea război mondial când România Mare a cedat teritorii pentru că nu le putea apăra, deși dispunea de o armată mai mare decât astăzi. Astăzi avem o armată de 62.500 de militari profesioniști. Ne ajung cât să apărăm Moldova și Dobrogea de o primă invazie rusă, de exemplu, cu condiția să nu penetreze apărarea pentru că nu am avea rezerve. În cazul unui război ca în Ucraina, ar interveni atriția trupelor de linia întâi. Nu am avea pe nimeni care să le ia locul. Nu avem rezerve. Dacă am vrea cu tot din adinsul să fim suverani și independenți, ar trebui să reintroducem serviciul militar obligatoriu, să investim masiv în apărare și să ne transformăm într-o națiune mobilizabilă pentru război imediat, cum este Israelul. Un obstacol în calea unui asemenea scenariu este demografia. Suntem o națiune în scădere, una dintre cele mai afectate din lume. Nu am făcut destui copii, iar fertilitatea continuă să fie sub nivelul la care populația se păstrează. În 2023 avem o rată de fertilitate de 1,64 copii pe femeie, față de rata de înlocuire de 2,1, care ne-ar permite să rămânem la același număr de locuitori. Suntem tot mai bătrâni, așa că numărul celor care ar putea să apere țara este tot mai mic. Proiectul România suverană și independentă nu este viabil din punct de vedere militar. Suveranismul nu este un curent viabil nici din punct de vedere economic, nici din punct de vedere militar. Este o recrudescență a unor idei politice și economice caracteristice primei jumătăți a secolului 20. E nostalgia lumii de ieri idealizată și romanțată. E o prostie. Dacă v-a plăcut filmul meu, vă rog să vă abonați la canalul meu de povești și vă promit că mai fac și altele. La revedere!